Bună ziua, dragi prieteni, sunt Olga și vă spun bine ați venit la Secretele Grădinarului. Uitați-vă ce frumos este aici, este un loc absolut minunat. Toți merii sunt înfloriți și este plin de albinuțe. Este livada vecinului nostru care m-a lăsat să filmez în acest loc minunat. Mă simt ca în poveste, este foarte frumos, de aceea m-am gândit că ar fi păcat să nu vă arăt și dumneavoastră ce frumusețe avem. Astăzi avem un subiect foarte interesant pentru că din ce în ce mai mulți grădinari începători mă întreabă câte legume trebuie să avem în grădină, adică câte plante trebuie să avem în grădină în așa fel încât recolta să ne ajungă până în sezonul următor. Așa că astăzi vom vorbi despre principalele, cele mai populare culturi pe care le putem planta în grădinile noastre și vă voi spune cam ce cantități ar trebui să plantăm pentru o familie din 4 persoane. Este o familie medie. Așadar, între timp puteți să vă abonați la canalul meu, apăsați pe clopoțel și alegeți toate notificările ca să fiți notificați de fiecare dată când apare un episod nou. Și nu uitați să apăsați pe like dacă acest video vă este util și interesant. Și prima plantă despre care vom vorbi astăzi este ceapă. Ceapa este una dintre cele mai populare culturi pentru că ea se folosește la prepararea diverselor mâncăruri, ea se folosește în starea ei crudă sau pentru prepararea conservelor și aproape în orice familie se consumă ceapă. Într-o familie medie, care constă din 4 persoane, se consumă în jur de 50-70 de kilograme de ceapă pe an. Ca să obținem recoltă de 50-70 de kilograme, trebuie să plantăm în jur de 1 kilogram de arpagic. Sigur că această cantitate de arpagic este în cazul în care ceapa este îngrijită corect și recolta pe care o obținem este maximă. Dacă nu sunteți siguri sau nu aveți destul timp ca să vă îngrijiți ceapă și poate ea nu va ajunge la acea mărime la care poate ajunge soiul respectiv, atunci ați putea planta puțin mai multă ceapă, de exemplu 1,5 kg, 2 kg, sau în cazul în care în familia dumneavoastră se consumă mai mult de atât și aveți nevoie de mai multă ceapă, sau poate grădina dumneavoastră este pentru 2 familii, atunci sigur că va fi nevoie să plantați mai multă ceapă. Dar așa, în mediu, dacă ceapa este îngrijită corect și soiul a fost ales corect, atunci ar fi de ajuns de 1 kg de arpagic pentru o familie de 4 persoane. La noi, în familie, se consumă multă ceapă și de aceea eu plantez cam în jur de 1,5 kg de arpagic. Sunt multe soiuri de ceapă, sigur că puteți încerca orice soi doriți dumneavoastră. Eu de obicei cultiv ceapă galbenă, ceapă roșie și ceapă albă. Ceapă galbenă, soiul pe care îl cultiv în fiecare an este Stuttgarten Riesen. Acest soi se găsește la orice magazin, inclusiv la hipermarketuri, inclusiv la magazine de specialitate, la diverse magazine alimentare. Deci acest soi se găsește oriunde în România. Soiul roșu, soiul de ceapă roșie pe care îl cultiv eu este Red Baron sau Red Carmen, însă mi s-a întâmplat anul trecut, am plantat Red Baron și acesta a înflorit tot, așa că mă gândesc, anul acesta n-am mai plantat Red Baron, am ales Red Carmen și ceapă albă pe care o cultiv este Snowball. Acest soi este minunat, după părerea mea, pentru că ceapa albă pe care o cultiv eu, ea se păstrează până în anul următor, nu se strică absolut niciun bulb, toată ceapa este intactă și așa se poate păstra chiar și timp de 2 ani. Mi s-a întâmplat să cadă o ceapă undeva între găleți și acolo a rămas până în anul următor și bulbul a fost intact. Așa că ceapă albă Snowball, pe care am cultivat-o eu și pe care o cultiv, este un soi foarte bun, doar că să știți, dacă alegeți să cultivați acest soi, acesta nu este bun pentru a fi consumat în starea crudă, pentru că ceapa este destul de tare. De aceea, cel mai bine este să o folosiți pentru prepararea mâncărurilor sau pentru diverse conserve. Pe locul 2 este cartoful. Probabil că în orice familie se consumă cartofii. Cartofii se pot consuma sub diverse forme, există foarte multe preparate, mai ales la noi în România cartofii se consumă destul de mult și tocmai de aceea această legumă de asemenea intră în top cele mai consumate legume. Cartofii
De asemenea, atunci când dorim să cultivăm cartofi, trebuie să ne gândim foarte bine, în primul rând, la soiul pe care îl alegem. Cartofii, atunci când îi plantăm, de asemenea, trebuie să îi alegem cu grijă. Am video dedicate acestei culturi, cum se cultivă cartofii, câteva sfaturi, câteva secrete. Puteți să vă uitați mai târziu, am să vă las linkul în descriere. După statistică, o persoană medie din lume, deci statistica este făcută pe toată lumea, pe tot globul pământesc, o persoană consumă în jur de 112-120 de kilograme de cartofi pe an. Este statistică, sigur că la fiecare, în orice familie poate fi diferit. În unele familii se consumă mai mulți cartofi, în alte familii se consumă mai puțin cartofi. La noi, de exemplu, se consumă mulți cartofi. Și atunci când alegem soiul, acesta trebuie să fie ales cu grijă și ca să ajungă, ca recolta de cartofi să ajungă până în sezonul următor, pentru o familie de 4 persoane, eu aș recomanda să plantați cartofii pe o suprafață de 200-300 de metri pătrați. Dar dacă dumneavoastră vă ocupați, tot timpul sunteți acolo lângă grădină, adică nu trebuie să mergeți undeva departe și nu vă ajunge timpul să vă îngrijiți culturile, da? Și atunci dacă aveți timpul necesar să îi îngrijiți în mod corect, atunci puteți planta chiar și pe 100 sau 150 de metri pătrați și veți obține recolte bogate. Sigur că alegeți și soiurile cu grijă și îngrijiți cartofii dumneavoastră în așa fel încât să nu aveți probleme. Pe locul 3 eu am pus morcovii și sfecla. De ce am pus aceste două culturi împreună? Pentru că ele merg cam împreună, se folosesc poate în cantități egale sau aproape egale, de aceea le-am pus împreună și este, conform statisticii, o familie din 4 persoane consumă în jur de 100 de kilograme de morcovi și sfeclă într-un an. Așa că trebuie să ne gândim foarte bine câți morcovi vom consuma și câtă sfeclă. De exemplu, sfecla în unele familii nu prea se consumă sau în alte familii se consumă mai multă sfeclă. Sfecla se poate folosi la salate, se poate folosi la ciorbe și la diverse preparate. Morcovii de regulă se folosesc poate mai mult pentru că sunt mai multe feluri de mâncare unde se pot folosi aceștia. De aceea trebuie să vă gândiți foarte bine dacă folosiți mulți morcovi sau multă sfeclă. Dar în general, cam pentru o familie din 4 persoane, ar fi de ajuns să semănați un pliculeț clasic de sfeclă și cam două plicuri de morcovi. Sigur că dacă consumați mai mulți morcovi sau dacă puneți mai multe conserve cu morcovi, atunci puteți semăna mai multe plicuri. Dar mai mult de 3 plicuri, așa cum consider eu, nu este nevoie pentru o familie din 4 persoane. Și încă un sfat în legătură cu morcovii: dacă doriți ca morcovii dumneavoastră să se păstreze mai bine pe timp de iarnă, atunci semănați în luna iunie sau către luna iulie și culegeți recolta cam în luna octombrie-noiembrie, în funcție de soi pe care îl aveți, și atunci acei morcovi pe care îi veți recolta toamna târziu, ei se vor păstra până în anul următor. Iar morcovii pe care îi semănați primăvară puteți să îi consumați în timpul verii, pentru mâncăruri și inclusiv pentru conserve care, iată, deja în luna iunie-iulie vor începe. Următoarea cultură despre care vorbim astăzi este usturoiul. Poate unii spun că la ei în familie nu prea se consumă usturoiul sau nu se consumă deloc, dar totuși să ne gândim. Sunt foarte multe conserve în care se folosește usturoiul și de asemenea sunt multe mâncăruri. Așa că la noi, de exemplu, în familie se consumă iarăși foarte mult usturoi și la conserve și la mâncăruri și în stare crudă. Și sunt și multe salate proaspete unde putem pune și usturoi. De aceea, la noi în familie, usturoiul se consumă. Pentru o familie medie din 4 persoane ar fi de ajuns cam 15 kg de usturoi pe an. Dacă, cu condiție că în această familie se consumă usturoi. Ca să obținem 10-15 kg de usturoi, ar fi de ajuns să plantăm în jur de 2 kg de usturoi, căței, da? Și încă un sfat legat de usturoi:
Dacă aveți usturoi de toamnă și usturoi de primăvară, atunci usturoiul de toamnă se poate folosi pentru conserve, pentru mâncăruri, iar usturoiul de primăvară, după ce îl recoltați, puteți să îl puneți la păstrare, pentru că de regulă usturoiul de primăvară se păstrează mult mai mult decât usturoiul de toamnă. Usturoiul de primăvară se poate păstra mai mult de un an de zile, când usturoiul de toamnă începe să se deshidrateze deja spre sfârșitul iernii. Următoarea cultură este castravetele. La noi în țară se consumă mulți castraveți, dar iată că, conform statisticii, în toată lume o persoană consumă între 5 și 7 kg de castraveți pe an. Sigur că nu este despre noi, cel puțin acele persoane care nu au interdicții de a consuma castraveți, consumă mulți castraveți și nouă ne plac foarte mult castraveții, îi consumăm în stare proaspătă și de asemenea îi punem la conserve, salate și așa mai departe. La noi în familie se consumă poate în jur de 15 kg per persoană, așa că pentru o familie din 4 persoane ar fi de ajuns să plantați în jur de 10 castraveți. 10 plante de castraveți este mai mult decât de ajuns. Următoarea cultură sunt roșiile. Roșiile ne plac foarte mult și sigur că și aici există familii în care se consumă foarte multe roșii, la fel cum este și la noi. Ne place foarte mult să bem suc de roșii și acesta se consumă în cantități industriale la noi, așa că oricâte roșii aș planta, tot nu va fi de ajuns. Dar acum vorbim despre familii medii, da? Care consumă în mediu, să zicem, vreo 15 kg de roșii per sezon. Plus, trebuie să ne gândim că urmează să facem conserve sau să pregătim, să punem roșii la congelator sau să pregătim diverse mâncăruri. Așa că pentru o familie medie din 4 persoane ar fi de ajuns să plantați între 50 maxim 100 de fire de roșii. Asta în cazul în care le folosiți și pentru sucuri, și pentru ketchup, și pentru diverse conserve și așa mai departe. Dacă dumneavoastră consumați roșiile doar în stare proaspătă, atunci când este sezonul lor, atunci sigur că puteți planta între 30, maxim 50 de plante de roșii și va fi de ajuns. Eu, de exemplu, anul acesta am semănat 35 de soiuri de roșii. Acesta este recordul meu absolut de până acum. Vom vedea dacă voi face față, dar sper că voi avea timpul necesar să le îngrijesc. Așa că roșiile, iarăși, nu putem vorbi în general și nu există o regulă universală, pentru că roșiile sunt o cultură foarte populară pentru unii, mai ales acei grădinari cărora le plac diverse soiuri, așa cum îmi plac și mie, da? Și atunci noi nu ne putem opri la un soi sau două, ne trebuie cât mai multe soiuri. Așa că trebuie să vă gândiți, dacă sunteți grădinari începători, începeți cu 2-3 soiuri, plantați 30-50 de plante maxim, vedeți dacă vă ajunge pentru familia dumneavoastră, apoi puteți să schimbați soiurile dacă doriți să încercați și alte soiuri, dar țineți-vă de o anume cantitate, pentru că nu este bine să plantați foarte multe plante, indiferent că sunt roșii, castraveți sau altă cultură, pentru că vă puteți afla în acea situație în care nu aveți timpul necesar să vă îngrijiți plantele. Următoarea cultură este ardeiul. Ardeiul poate fi iute, ardeiul poate fi dulce sau gras. Și iată că dacă vorbim de ardei iute, sigur că aici depinde foarte mult dacă acesta în primul rând se consumă la dumneavoastră în familie. La noi în familie ardei iuți se consumă, dar eu fac în felul următor. Într-un an plantez ardei iuți mai mulți, fac diverse conserve, pun la oțet, pun tot felul de amestecuri de legume cu ardei iute și apoi în anul următor nu mai cultiv ardei iuți, cultiv altfel de ardei. Și apoi când se termină toate conservele, iarăși plantez ardei iuți, pentru că așa m-am gândit că ar fi mai bine să mai diversific soiurile de ardei și ca să nu am prea mulți ardei, sigur că trebuie să fim și calculați, atunci procedez în acest fel. Dacă sunteți o familie din 4 persoane și la dumneavoastră se consumă ardei iuți în mediu, adică nu foarte mulți și nici prea puțini, atunci va ajunge în jur de
20 de fire de ardei. Dacă dumneavoastră consumați mai mulți ardei iuți, sigur că puteți planta mai mulți. Așa că puteți să procedați așa cum doriți dumneavoastră. Prima dată puteți să vă limitați la 15-20 de fire și apoi vedeți dacă vă ajunge sau nu. Cum aleg eu soiurile de ardei iute? De foarte multe ori merg la piață, la oamenii care cultivă acele legume pe care le vând, aleg oamenii mai în vârstă care vin de la țară și își vând legumele în piață și aleg cei mai frumoși ardei iuți. Îi cumpăr și apoi, sigur că dacă este iute, dacă este bun și ne place, păstrez semințele acestor ardei și pe urmă cultiv acești ardei la mine în grădină. Așa că nu caut în magazine sau nu știu pe unde semințe de ardei iute, mă duc la piață și cumpăr. Apropo, la fel am făcut și cu usturoiul, că despre usturoi am vorbit deja, dar așa am început eu să cultiv usturoiul. M-am dus prima dată în piață, am ales cel mai frumos usturoi și pe acela l-am plantat. Și așa că până în ziua de azi am usturoiul meu, am materialul meu săditor și suntem foarte mulțumiți. Așa puteți să faceți și dumneavoastră. Dacă vorbim de ardei gras, sigur că aici sunt mai multe tipuri de ardei. De exemplu, acel ardei pe care îl putem folosi pentru umplut, ardei de tip capie și ardei de tip gogoșar. De asemenea, mai este și ardei care se folosește pentru boia. Iată, trebuie să vă gândiți foarte bine cât de mulți ardei mâncați pentru umplut sau dacă puneți și pentru iarnă sau dacă vă place ardeiul capia mai mult sau ardei gogoșar. Așa că pentru o familie din 4 persoane, în mediu, ar fi de ajuns să plantați până în 50 de fire de ardei și acolo puteți să includeți mai mulți sau mai puțini acei ardei care vă plac mai mult. Poate nu consumați gogoșari deloc sau nu consumați ardei capie și atunci plantați numai ardei pentru umplut și celălalt tip de ardei. Soiurile, în ziua de azi sunt foarte multe soiuri, puteți să vă alegeți orice soi doriți dumneavoastră. Așa că aproximativ 15-20 de fire de ardei iute și până în 50 de fire de ardei gras ajunge pentru o familie din 4 persoane. Și am ajuns la varză. Varză poate fi timpurie, semi-târzie și târzie. Dacă dumneavoastră cultivați varză timpurie, trebuie să știți că aceasta nu se păstrează pentru iarnă, adică iarna ea nu se păstrează și nici nu este bună pentru murat. Așa că dacă cultivați varză de vară, adică soiuri timpurii, trebuie să știți că aceasta trebuie consumată chiar atunci în vara respectivă. Da? Și atunci pentru o familie din 4 persoane ar ajunge în jur de 15, maxim 20 de verze. Trebuie să vă gândiți foarte bine. Poate mâncați foarte multe salate de varză, atunci puteți planta puțin mai multă varză. Poate vă plac sarmalele pe timp de vară, atunci puteți planta iarăși mai multă varză cu acest scop și așa mai departe. Trebuie să vă gândiți prima dată cum consumați varza pe timp de vară, dacă consumați multă sau puțină. Și încă un secret al meu, dacă faceți, de exemplu, sarmale din varză proaspătă și doriți ca acestea să fie totuși acrișoare, la sfârșit, când ele mai au vreo 10-15 minute de fiert, puteți să adăugați borș acru, acel borș acru pe care îl folosim la ciorbe și sarmalele vor fi acrișoare și vor avea un gust foarte bun. Așa fac eu de obicei dacă se întâmplă să fac sarmale pe timp de vară, dar de regulă sarmalele la noi se fac ori toamna, ori iarna. Așa că când se întâmplă, așa le cresc eu. Dacă vorbim de varză de toamnă, adică soiuri târzii, acestea sigur că acestea se vor consuma mai mult pentru că varză de toamnă se poate pune și la murat, varză de toamnă se poate pune și la păstrat până în primăvară și de aceea trebuie să vă gândiți din nou dacă gătiți sarmale, dacă vă plac ciorbe cu varză, dacă vă place varză călită și așa mai departe. Dar maxim 30 de fire de varză cred că va fi de ajuns pentru o familie din 4 persoane. Dacă se consumă mai multă varză, sigur că puteți planta mai multe, dar mai mult de 30 de fire nu cred că este nevoie. Și la sfârșit au rămas acele culturi care se cultivă în funcție de dorința fiecăruia. Aici vorbim de ridic, salată verde, mărar, pătrunjel, leuștean, spanac, rucola și așa mai departe. Aceste culturi nu sunt
Ele sunt, unele din aceste culturi sunt culturi de sezon, de exemplu acestea se cultivă primăvară de vreme, sau unele culturi sunt aromatice, de exemplu cum este mărarul, leușteanul și pătrunjelul. Iată, dacă la dumneavoastră în familie se consumă, atunci sigur că puteți să plantați și aceste culturi. Dacă vorbim de leuștean, de exemplu, pentru o familie din 4 persoane, 2 tufe de leuștean este mai mult decât de ajuns. Așa că dacă doriți să vă plantați leuștean, nu plantați un rând întreg sau 10-20 de plante dacă nu aveți de gând să îl vindeți sau să îl dați altcuiva. Dacă vă trebuie doar pentru familia dumneavoastră, 2 tufe de leuștean este mai mult decât trebuie. Și dacă vorbim de pătrunjel, de asemenea, chiar dacă în familia dumneavoastră se consumă foarte mult pătrunjel, să știți că un plic de pătrunjel, de semințe de pătrunjel este mai mult decât vă trebuie. Așa că semănați, dar nu semănați foarte mult, pentru că pătrunjelul, mai ales dacă ați ales și un soi bun, atunci acesta va crește foarte mult și pur și simplu va fi în plus, adică va trebui, poate dacă aveți cui să dați, este foarte bine. Așadar, dragi prieteni, video ca de obicei a ieșit cam lung, dar am încercat să vorbesc despre fiecare cultură în parte, despre acele culturi care sunt cele mai populare. Sper că am reușit să răspund la întrebările dumneavoastră, sper că acest video vă este de folos și mai ales dacă sunteți grădinari începători, acum la începutul sezonului, când semănăm, plantăm și pregătim răsaduri și diverse, acum poate acest video vă va ajuta să vă calculați mai bine toate lucrurile, toate plantele pe care urmează să le cultivați anul acesta. Eu vă mulțumesc că și astăzi ați fost alături de mine. Iată, mai admirați puțin această frumusețe pe care o avem aici. Și vă aștept ca de obicei în comentarii. Dacă nu ați reușit să vă abonați la canalul meu, puteți să o faceți acum, apăsați pe clopoțel și alegeți toate notificările și nu uitați să apăsați pe like dacă acest video vă este util și interesant. Eu vă doresc sănătate, spor în toate și recolte bogate. Ne vedem data viitoare, la revedere!